Crezi că mâna Domnului poate să vindece? Cred. Haleluia! Fratele Nelu va face ungerea acum de lemn și fratele Paris se va ruga cu voce tare. Atunci mă voi ruga eu. Fac ungerea în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Rog-te. Tată iubit din ceruri, mena votfalt, mena viechi, iște menevou, aleluia! Din locul locuinței tale, Doamne Dumnezeule, te rog frumos, în seara aceasta, întreaptă-ți privirea peste femeia aceasta, Doamne! Doamne Dumnezeule, mâna omenească nu mai poate lucra. În seara aceasta, te rog frumos, vindecă-o, eliberează-o, acest unte de putințe ale Domnului, ori dat verdictul că este cancer, poruncim în numele Lui Iisus Hristos să fie vindecată. Savot, lavalt, aleluia, în nădejdea, căci Tu, Doamne, vei da valoarea unde lemnului în seara aceasta, atinge-te de ea. Savot, lavalt, aleluia, te rog frumos, atinge-te de ea, eliberează-o în numele Domnului Iisus Hristos. Fratele meu va continua rugăciunea. Aleluia, aleluia. Tată, în numele Domnului Iisus, și la om cu neputință, la tine cu putință, nu numele nostru, și numele Tău. Tu-ai spus, Doamne, lui Moise, când va pune numele Tău peste copiii lui Israel, vor primi eliberare, vindecare. Pune numele Tău peste această țară să primească vindecarea. Aleluia! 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 Pe radio per și per Manahaur. În numele lui Iisus. Aleluia! Credem, Doamne, că te-ai atins de ea. Noi acum rămâne să-ți mulțumim că te-ai atins de ea. Și noi credem că strângerea viitoare când vom avea, ea va mărturisi că Hristos, Fiul lui Dumnezeu, a vindecat-o și îți mulțumim în numele lui Iisus. Aleluia. Amin. Continuăm rugăciunea și prin fratele Paris, Domnul să-l binecuvânteze. Tată din ceruri, ezimanta zamanto limanto, zabrochen zalamanto, El Shaddai Adonai lamanto. Înainte să punem noi mâna, Doamne, mâna Ta perforată, Tată din ceruri, sângele Tău să acopere această rană. O încredințăm în mâinile Tale, cu credință, Doamne, că Tu ai vindecat-o. Te rog să-ți faci numele Tău de slavă. Amin.